Bună, sunt Geshe Michael Roach și am revenit la cursurile maestrului Nagarjuna, învățătura lui care se numește Înțelepciune și cred că titlul cărții reflectă stilul lui Nagarjuna. Îi plăcea să scrie texte scurte și frumoase, foarte poetice, foarte, foarte scurte și un pic misterioase. De fapt, vom numi această serie Misterul capitolelor. Și ceea ce vom face în prima lecție este o recapitulare a ceea ce am studiat până acum. Până acum am trecut prin 3 sesiuni de cursuri din învățăturile maestrului Nagarjuna. Vor fi 5 sesiuni în total și în cele 3 sesiuni prin care am trecut am acoperit 17 capitole din totalul de 27 de capitole. Nu știu dacă ai urmărit, dar de fiecare dată când încep să pregătesc din nou un curs, încep să mă întreb de ce sunt capitolele în această ordine. Mai întâi, este un pic neobișnuit să scrii o carte cu 27 de capitole, dintre care unele dintre capitole ar putea avea, nu știu, 20 de versete. Ții minte că este în poezie, nu? Și apoi o parte din capitole au 2 versete sau 3 versete. Iar apoi, oamenii de-a lungul secolelor, timp de 2000 de ani, aproape 2000 de ani, s-au străduit să înțeleagă de ce a scris capitolele în această ordine. Pentru că este greu de văzut care este legătura dintre ideile diferite pe care le prezintă. Este cam dificil să vezi o progresie clară. Fiecare dintre capitole în sine este o învățătură frumoasă. Unele dintre capitole, evident că merg împreună. Există grupuri de capitole, 2 sau 3 capitole, care evident sunt menite să meargă împreună, dar nu este niciun flux clar prin cele 27 de capitole. Așa că Tim Lowenhoff și cu mine am avut o idee. Însuși Choni Lama, al cărui comentariu îl urmărim, s-a confruntat și el în mod evident cu această problemă. Și el trișează, într-un fel, când explică fluxul capitolelor. El inventează un flux și apoi potrivește capitolele cu fluxul. Deci atunci când el explică fluxul, nu este corect. Cum ar fi primul capitol vine la jumătate sau ceva de genul ăsta. E ciudat. Și nu prea îți spune asta. El spune, aici este logica cărții lui Nagarjuna, cea mai faimoasă carte scrisă vreodată despre vacuitate, cu excepția acelor faimoase sutre ca Sutra Inimii sau Sutra Tăietorului de Diamante. Este cea mai faimoasă carte scrisă vreodată despre vacuitate. Și nu este evident care este sensul fluxului, așa că am decis să avem o provocare specială pentru toți cei care ascultați acest curs. Vă vom ruga să formați echipe de 3 sau 4 persoane fiecare. Cred că ar fi interesant dacă echipele ar fi din țări diferite. Ne vom da seama cum facem echipele când vă arătăm regulile. Fiecare echipă mică de 3 sau 4 persoane încearcă să-și dea seama de ce este prezentată cartea în această ordine. Și apoi își prezintă raționamentul sau își prezintă sugestia fluxului. Fiecare echipă va face asta separat și ne vom așeza și vom urmări toate echipele cum încearcă să explice de ce a fost cumva Nagarjuna bad sau a avut doar ADD sau există într-adevăr un motiv foarte profund în spatele fluxului. În mod normal, în aceste excepționale cărți vechi, există un motiv pentru care fac ceva. Există întotdeauna un motiv în fundal. Unul dintre cele mai interesante lucruri din viața mea este să încerc să-mi dau seama la ce se gândea oare. La ce se gândea când a pus capitolele în această ordine. De fapt, ieri predam Sutra Tăietorului de Diamante și e aceeași întrebare în acea sutra. Și dacă o studiezi cu atenție, dacă te uiți la ea pentru o perioadă lungă de timp
și te gândești la ea, meditezi asupra ei, poți vedea un flux divin în acea sutră. Și vă provoc să faceți la fel cu înțelepciunea lui Nagarjuna. Vom avea un mic concurs și vă vom cere ca în echipe de 3 sau 4 persoane să faceți o prezentare despre care credeți că este ordinea. Și chiar vă încurajez să meditați asupra ei. Și poate tocmai de aceea el a amestecat ordinea, pentru că a vrut să ne gândim la asta. Și apoi, din greșeală, noi ajungem să ne gândim la carte. Poate de asta a făcut-o. Apropo, nimeni nu poate prezenta asta. Aceasta este prezentarea mea și anume că el le-a amestecat intenționat. Pentru că ar trebui să ne gândim la asta. Ceea ce sper eu este ca tu și cu mine să ne gândim la ordine și vom medita asupra ordinei. Iar asta este o adevărată meditație asupra vacuității. Deci vă vom spune mai multe despre această provocare pe măsură ce înaintăm. Această primă lecție este o recapitulare. Am trecut prin 17 capitole. Se numesc capitole. Cum se numesc de fapt? Și mai amintește cineva? Takpa. Takpa în tibetană sau pariksha în sanscrită. Dar ce înseamnă? Examinare. Da, o examinare. Sau am dat peste această traducere. Ei bine, m-am gândit la o traducere numită investigație. Deci există 27 de investigații a unor idei diferite și fiecare idee investigează o întrebare diferită. Și acest lucru este tipic lui Nagarjuna. Îi plac investigațiile. Lui îi place să pătrundă într-un subiect și să vadă care este logica din spatele său. Deci, într-adevăr, există 27 de capitole și fiecare este numit o investigație. Am de gând să recapitulez împreună cu tine primele 17 investigații și, apropo, să-ți dau un indiciu. Când îți prezinți ideea despre ordinea capitolelor, îți voi face viața mai ușoară. Anumite capitole formează grupuri. E mai greu să stai jos și să te gândești la logica fluxului celor 27 de lucruri diferite, dar de fapt sunt doar 12 sau 15. Anumite capitole e clar că au legătură unele cu celelalte și voi recapitula acestea cu tine astăzi. Și asta va reduce cantitatea de muncă pe care trebuie să o faci. Nu trebuie să te uiți la 27 de conexiuni diferite ca să vezi care este fluxul. Cred că o poți face cu aproximativ 12 sau 15 conexiuni diferite din flux. Așa că te voi ajuta cu asta. Acum, când recapitulez capitolele, voi folosi această secțiune faimoasă de la începutul comentariului lui Choni Lama. Pentru mine este o secțiune la care tot revin, pentru că mă tot întreb de ce Nagarjuna a ajuns la asta, de ce s-a dus acolo, de ce are Nagarjuna tot sărit așa, care era logica lui? Și evident, întrebarea l-a deranjat și pe Choni Lama și el oferă un răspuns. El spune, uite fluxul, aici este fluxul logic al celor 27 și apoi el îl oferă. Dar el îl oferă într-o ordine diferită. Schimbă ordinea pentru a face logică. Trișează. Așa că voi face același lucru astăzi. Am de gând să trișez și să folosesc ordinea lui Choni Lama. Am de gând să te învăț, îți voi explica despre ce crede el că este vorba în fiecare capitol. Și am de gând să iau ordinea lui și să o pun înapoi în ordine. El acoperă primul capitol, după cel de-al doilea și al treilea, el le amestecă când explică logica. Am de gând să le pun înapoi în ordine. Ce ar trebui să iasă este o recapitulare frumoasă a tuturor ideilor pe care le-am avut până acum în dezordine. Choni Lama a pus în dezordine. Așa că nici măcar nu o să încerc să explic de ce merge la capitolul 2 după capitolul 1. De ce Nagarjuna merge de la subiect la un alt subiect. O să vă dau doar mini-explicația lui Choni Lama
a fiecărui capitol prin a-l pune pe Choni Lama în dezordine. Îl voi prezenta pe Choni Lama în ordinea lui Nagarjuna și apoi nu o să mai aibă niciun sens. Dar cel puțin vei obține o recapitulare frumoasă a fiecărui capitol și apoi e problema ta, e provocarea mea pentru tine. Și este tipul de provocare pentru un profesor. Aceia dintre voi, cred că cei mai mulți dintre voi veți fi profesori în viața voastră și este un fel de provocare care te ajută ca profesor. Face ca elevii să facă parte din proces, face ca elevii să facă parte din echipă care încearcă să descifreze cartea. Și asta e cel mai frumos lucru, cel mai frumos mod de a face un comentariu, cel mai frumos mod de a avea o sesiune de predare și anume de a cere elevilor tăi să te ajute cu o problemă dificilă. Și apoi interschimbarea dintre profesor și student. Îi învață pe elevi și îi învață și pe profesor de asemenea. Acesta este un lucru cât se poate de sănătos. Și te poți învăța multe ca profesor din ideile elevilor. Unele dintre idei, evident, sunt complet tâmpite, glumesc, dar toate sunt interesante și toate sunt stimulante pentru creier. Și toți veți dezvolta o înțelegere mai bună a cărții. Și poate Nagarjuna a scris capitolele și apoi a pus numele lor într-un borcan și le-a amestecat și le-a luat unul câte altul. Poate, nu știu, e posibil. O să încep cu titlul cărții, care pentru mine este rafinat. Cartea se numește... Acesta este primul vers din prima secțiune. Acestea sunt notițele mele. Mulțumesc că ai pregătit totul, Tim. Să parcurgem cuvintele diferite pe care le avem aici. Duma, după cum știi, înseamnă calea de mijloc, Madhyamika. Practic, dacă te gândești la exemplul cu bucătăria, când soțul țipă brusc la tine atunci când ajungi acasă, există două extreme în bucătărie. O extremă este că el țipă la tine pentru că a avut o zi proastă, sau țipă la tine pentru că este foame, sau ceva de genul ăsta. Anumite motive pentru care țipă la tine și pentru care nu este vina ta. Deci dacă crezi că soțul țipă la tine din anumite motive externe care nu au legătură cu tine personal, atunci asta este una dintre extreme. E ca un șanț pe marginea drumului și nu vrem să cădem cu mașina noastră într-un șanț. Drumul privat din fața casei mele este un drum de pământ. Statul și primăria nu îmi plătesc pentru drumul meu. Noi înșine plătim pentru el. Deci avem câte un șanț mare pe fiecare parte a drumului. E periculos. Și oamenii beți din când în când cad pur și simplu în șanț. Nu-i dăm în judecată pentru că e un drum privat. Deci gândește la un șans pe o parte, este această idee extremă, extrem de greșită, cum că motivul pentru care soțul țipă la tine nu are legătură cu ceea ce ai făcut în trecut. Asta este o extremă. Cealaltă extremă, dacă nu vine de la el însuși, el nu există deloc. Există un comentariu celebru despre cea de-a doua extremă și anume că nu poți merge la a doua extremă fără o explicație greșită a vacuității. Deci dacă cineva îți explică vacuitatea și la finalul explicației te simți că soțul tău nu a existat niciodată sau nu există și prin urmare ai orice drept de a-l ignora, asta te va băga într-un alt tip de probleme. Deci calea de mijloc înseamnă trasează o cale prin mijloc. Trasează o cale de mijloc între aceste idei greșite, că soțul nu este din vina mea și că el nu și dacă el nu este din vina mea, el nu există. Tsawa înseamnă test de bază și înseamnă textul de bază sau cel mai important de bază, clasic, despre subiectul vacuității. Și o mulțime de oameni includ aceste două cuvinte în titlu, dar nu au ce căuta în titlu.
Ele sunt doar în subtitlu. Deci titlul real al cărții este pur și simplu Sherab, Prajna, înțelepciune. Și nu este tipic pentru Nagarjuna să numească o carte înțelepciune? Încearcă să te gândești la asta așa, pe măsură ce o înveți, pe măsură ce o parcurgi. Da, este textul de bază despre calea de mijloc, dar Nagarjuna a vrut să te gândești la aceasta cu simplitate elegantă, care pare a fi semnul unui aria. Doar înțelepciune. El o numește pur și simplu înțelepciune. Sherabki, Namshe înseamnă o explicație. Cineva ne va da o explicație a textului de bază al căii de mijloc, numit înțelepciune. Și acesta este Choni Lama. Deci acest Namshe înseamnă un comentariu a semnificației lui Nagarjuna. Totul până acum în tibetană este subtitlul. În limba engleză spui titlul principal, două puncte, subtitlu. În tibetană pui subtitlu, două puncte și titlul principal. Deci urmează numele cărții Rigpe, Gyatso, Jukpe, Chusing. Chusing înseamnă o barcă sau o navă. Ce este Namgu? Pentru $100. Namke Kutu. Un avion. O navă care trece prin cer. Deci grâu e drăguț, nu? Asta înseamnă o formă triunghiulară, semnând prova bărcii. Chusing. Cine ține evidența banilor? O vom pune pe Eli să verifice înregistrările. Bine, JB. Sunt 10 pentru timp? Da, $10 pentru timp. Deci asta înseamnă o navă. Jukpa este avatara în sanscrită. Am vrut să vorbesc despre Juk pentru că Jukpa înseamnă, în mod normal, să intre sau să se angajeze în ceva. Dar când vorbești despre o călătorie într-un spațiu larg, Jukpa are o semnificație specială și înseamnă aproape un punct de intrare, ca un portal. Care va fi portalul tău? Care va fi poarta ta de ieșire? Este Los Angeles sau Guangzhou? Unde vei păși în ocean? Înseamnă ceva de genul ăsta. Unde vei porni în călătoria ta peste ocean? Se numește Jukpa, avatara în sanscrită. Și apoi spune către ocean, Gyatsor. Și apoi îl numește oceanul Rigpa, ceea ce poate însemna logică, sau poate însemna raționament, sau poate însemna gândire clară. Există câteva jocuri de cuvinte aici. Rigpe Gyatso, oceanul argumentării, este cum și-a numit Tsongkhapa comentariul său la înțelepciune. Așa că Tsongkhapa a scris un comentariu separat la această carte, pe care a numit-o Oceanul argumentării. Într-adevăr, există un joc de cuvinte sau o glumă și Choni Lama spune, uite, Tsongkhapa a scris o carte numită Oceanul argumentării pentru a-l explica pe Nagarjuna, dar în opinia mea, dacă încerci să folosești doar acea carte, te vei înneca în Oceanul argumentării. E foarte distractiv. Și el spune, ai nevoie de o barcă, ai nevoie de comentariul meu la comentariul lui Tsongkhapa despre Nagarjuna sau nu vei putea niciodată să înnoți până la Guangzhou. Deci ai nevoie de corabia mea. E drăguț într-un fel, dar nu face din asta ceva spectaculos. Nu a spus-o, dar cei care știu, știți că vorbește despre asta și știți că vorbește despre alte câteva lucruri. Care sunt celelalte lucruri? Avatara, ți-a amintit de ceva? Avatara. Sunt două avatara faimoase. Bodhicharvatara și Madhyamika Avatara, care este marea explicație a lui Chandrakirti despre Nagarjuna.
El face de asemenea un alt joc de cuvinte aici. Chandrakirti este avatara prin tine și eu sunt avatara prin tine de asemenea. O să te introduc în carte. Am de gând să te ajut să începi călătoria ta. Și Jukpa înseamnă adesenea, avatara înseamnă adesea să traversezi oceanul. Deci există o semnificație specifică pentru avatara. Este o folosire inteligentă a amândorura, Tsongkhapa și Choni Lama, ca să se refere în secret la Chandrakirti. Explicația lui Chandrakirti despre Nagarjuna este cea mai măreață carte utilizate pentru învățăturile despre vacuitate după India. Deci după India, în Tibet, cea mai mare carte nu este considerată neapărat a lui Nagarjuna, ci explicația lui Chandrakirti despre Nagarjuna. Chandrakirti a trăit aproximativ 350 de ani mai târziu și aici mai există un joc de cuvinte, în caz că vrei să știi, și am putea să face asta toată ziua, dar ne vom strădui să parcurgem cartea. Rigpa, ceea ce înseamnă logică sau raționament, dar acest lucru nu este un raționament normal. Acesta este referiță secretă la Rig Tsok-Tuk, cele 6 cărți despre argumentare, cele 6 cărți despre argumentare. Cine le-a scris? Nagarjuna. Și înțelepciunea este doar una dintre ele. Ning tocmai a terminat traducerea uneia dintre ele, numită cele 60 de versete. Avem și șirul de nestimate prețioase, de exemplu, Ratnamala, foarte, foarte cunoscută. Deci avem 6 cărți grozave despre argumentare și asta este ea însăși Kokyur. Nu este evident, este doar o carte despre raționament, este un text despre logică, este un text despre pramana. Ei spun nu este. Este Tongni Kirikpa. Ce înseamnă asta? Raționamentul pentru vacuitate. Argumente pentru a dovedi vacuitatea. Și ea însăși este o altă referință la o învățătură celebră a Lordului Buddha care spune: studenți minunați, studenți inteligenți vor Rigpa Taye. E același cuvânt. Taye înseamnă că vor explicații infinite ale vacuității. Un student budist bun și isteț, de fapt, măsura unui elev budist ager este că vrea cât mai multe explicații ale vacuității. Da, înțeleg argumentul 1 și mai mulți, am înțeles asta. Mai ai vreo carte despre raționamente? Deci, studenții vor și cer este genul de student care nu este satisfăcut cu doar ce știe despre vacuitatea. Cum răspunde oamenilor care spun, este prea multă vorbărie, prea multă logică, este prea mult? E oarecum, da, asta ești tu. Știi, de fapt este o insultă adusă unui student budist, unui discipol, să spui că nu vrea mai multe învățături sau că are suficiente învățături despre vacuitate sau că este obosit, că vor să plece și să gândească la vid. Și este considerat un cusur la un student dacă nu-i flământ pentru mai multe tipuri de argumente ale vacuității. Atunci am spune că trebuie să învețe mai mult, astfel încât să învețe suficient ca să știe că nu au învățat suficient. Și acesta este lineajul nostru, care nu a început cu profesorul meu, nu a început în Sedona, a început cu Nagarjuna și a început cu Lordul Buddha. Lordul Buddha, câte sutre și tantre? 990 au supraviețuit. Ei spus că au fost 10.000.
dar 990 de învățături directe au supraviețuit și au fost introduse prin eforturile extraordinare ale ALL pentru a salva cărțile străvechi. Ei au salvat pe toate cele 990. Toate sunt introduse în baza de date și sunt gratuite online. Deci trebuie să apreciem șansele de a învăța mai multe argumente pentru care lucrurile sunt goale și asta mă aduce la un subiect special și anume că editura Diamond Cutter Press și echipa de traducători al Unele Nebune, care înseamnă traducători nebuni care aparțin grupului de traducători ai clasicilor Șlefuitorul de Diamante, tocmai au scos o carte nouă datorită muncii asidue a venerabilei Utpala, venerabila Jigme și Rosa Van Griegen, au tipărit cartea Meditații pe vacuitate, o carte despre meditație asupra vacuității, scrisă de Choni Lama. Câte sunt? Sunt 58 de dovezi, 38 de dovezi ale vacuității, 38 de moduri diferite de a medita asupra vacuității. Și dacă ai de gând să fii un student ager, un student foarte inteligent, trebuie să iei cartea aia. Doar să pui împreună într-o carte 38 de meditații despre vacuitate este un fel de cruzime dacă nu îi înveți pe oameni și shamatha în același timp. Dacă nu le dai oamenilor uneltele pentru a face meditația pe cele 38 tipuri de vacuitate și doar îi lovești cu cele 38 de tipuri de vacuitate, 38 de argumente ale vacuității și nu le dai uneltele pentru a dezvolta concentrarea meditativă de care au nevoie, atunci aș spune că acea carte nu este completă. Așa că am avut o mare inspirație. Choni Lama ne-a inspirat. El a spus să se unească acest lucru cu o învățătură despre shamatha. Asta este Vipassana. Acestea sunt meditații asupra vacuității, 38. Du-te și învață o meditație bună de shamatha și unește-o cu acestor meditații, astfel încât să poți ajunge la starea meditativă de care ai nevoie pentru a medita cu adevărat asupra acestor dovezi ale vacuității. Vei avea nevoie de o altă carte pentru a studia cum să meditezi asupra învățăturilor despre vacuitate. Așa că am avut o inspirație, am pus și cel care ne-a inspirat a fost Nagarjuna. Nagarjuna a scris o carte numită Etapele meditației, Bhavanakrama. El a scris o carte numită Stagiile meditației. Pașii, stagiile meditației. Și este o extraordinară, sexy, dulce, poezie extinsă, poem extins, despre legătura dintre vacuitate și meditație. Apoi, la aproximativ 500 de ani după el, un mare profesor budist numit Kamalashila a spus: îmi place poemul lui Nagarjuna. Este un poem grozav, dar are mai multe detalii practice, cum ar fi cum se aranjează locul de meditație, cum îți pregătești altarul, care sunt problemele obișnuite pe care le vei întâlni dacă încerci să meditezi. El a spus: avem nevoie de ceva mai structurat. Așa că a furat numele cărții lui Nagarjuna și a scris o carte numită Bhavanakrama. Și apoi a trebuit să meargă în diferite zone ale Indiei să o predea și a mers chiar și în Tibet să o predea și chiar i-a învățat și pe chinezi din centrul Chinei. Deci ai într-un fel 3 versiuni diferite din stadiile meditației ale lui Kamalashila, numele pe care l-a furat de la Nagarjuna. Și aceste 3 versiuni, pot spune, una de la chinezi, tibetani și indieni, și încă le avem pe toate 3. Toate 3 au supraviețuit. Și avem și sanscrita pentru una dintre ele. Așa că am luat sugestia lui Choni Lama și în cartea de meditații pe vacuitate ai stadiile meditației ale lui Nagarjuna tradusă și apoi ai prima parte a lui Kamalashila,
sau a treia, una dintre cele 3 prezentări ale sale de unde a furat numele. Și este un ghid de meditație foarte practic. Nu am terminat încă. Pabonka Rinpoche, la câți ani după Kamala Shila? Practic la 1000 de ani după Kamala Shila. Nu, este prea mult. 14? 1200? Ceva de genul ăsta. El a luat prezentarea lui Kamala Shila, a pus-o în Lamrim, urmând exemplul lui Jetson Kappa, și a făcut o frumoasă prezentare practică despre cum să utilizezi meditația lui Kamala Shila pentru a citi Nagarjuna, pentru a medita pe Nagarjuna. Așa că am tradus asta și am pus-o în carte. Și apoi studentul Pabonka Rinpoche, Trijang Rinpoche, care a fost învățătorul învățătorului meu, a ascultat un poster incredibil numit Stadiile Meditației. El a furat numele de la un hoț vine acasă noaptea după ce a furat televizorul din casa unui tip, a fost jefuit în drum spre casă, tâlharul l-a lovit pe hoț, înseamnă că Trijang Rinpoche a furat numele pe care Pabonka l-a furat de la Kamala Shila, care l-a furat de la Nagarjuna. Toți au folosit același nume. De ce spun asta? Dacă chiar vrei să meditezi asupra învățăturilor despre vacuitate pe care le primești, atunci îți sugerez să iei această carte care se numește Meditații pe vacuitate, care este de asemenea scrisă de Choni Lama. Are cele mai frumoase învățături despre cum să meditezi, care sunt prea dificile. Și chiar ai nevoie de cineva care a făcut multă meditație. Combinația ideală ar fi o ființă umană care este încă în viață, care te poate învăța acești pași de meditație și să te călăuzească prin meditație, cum să dezvolți shamatha și apoi să ajungi la semnificație, cea mai profundă pentru vipassana sau vacuitate. Și astfel suntem foarte norocoși că John Brady, directorul ALL, și soția sa, Connie O'Brien, care este directorul YSI, la cererea persoanelor din întreaga lume, au fost de acord să scrie o carte de meditație sau o serie de instrucțiuni care vor deveni o carte despre modul de a face meditațiile cele mai importante asupra vacuității, cu un accent deosebit pe tehnica de meditație și continuând cu o tehnică pentru retragere. Amândoi au terminat retragerea de 3 ani, marea retragere, deci cred că va fi foarte sexy. Avem cartea lui Nagarjuna despre vacuitate, înțelepciune, și apoi îl avem pe Nagarjuna care te învață stagiile meditației și apoi îl avem pe Kamala Shila făcându-le pe acelea mai practice și apoi îl avem pe Pabonka făcându-le și mai practice, îl avem pe Trijang Rinpoche făcându-le pe acelea mai practice și apoi avem familia O'Brady învățându-te cum să faci asta în lumea modernă. Nagarjuna, Kamala Shila, aceștia nu au trăit în lumea internetului și a avionului și a mașinii. Și suntem atât de norocoși că îi avem pe John și Connie să facă asta. Așa că te încurajez să urmezi aceste meditații și acele videoclipuri și cartea pe măsură ce apar pe internet. Să ne întoarcem. Pot să văd Geshe-la. Așa că să ne întoarcem la titlu și să terminăm cu titlul. O corabie gata de plecare peste oceanul diferitelor explicații ale vacuității. Ceea ce înseamnă că îți oferă o corabie pentru a explora înțelepciunea. Îți oferă o corabie pentru a înțelege semnificația acestei cărți străvechi, extrem de profundă, care este cartea mamă, Tsawa, Mula, este cartea mamă a tuturor cărților despre vacuitate. Ăsta este titlul. Primim o reclamă pentru cartea mamă
Cum să traversezi oceanul cărții mamă a vacuității. Asta este ce vom face în lecția următoare. Când începem să parcurgem diferitele capitole, subiectele diferitelor capitole și trecem prin aceste capitole diferite și aflăm despre ce e vorba în vacuitate, potrivit lui Ariana Garjuna. Ne vedem la lecția următoare. Mulțumesc!